Bună tuturor! Sunt Daniel și n-am mai făcut un video de ceva timp pe tema piețelor financiare și cred că a venit momentul să vă spun ce se întâmplă acum din perspectiva mea, ce voi face în perioada următoare și cum cred că se vor derula lucrurile în continuare. Deci s-au întâmplat multe de la ultimul video pe care l-am făcut. La perioada respectivă se auzea un pic, deja se știa că Trump va impune tarife vamale, taxe vamale mai multor țări, printre care și Uniunea Europeană. Era vorba de Mexic, de Canada, dacă țineți minte, era deja planificat, dar niște tarife micuțe. Între timp, a venit ziua de 2 aprilie, în care Trump a zis că va face eliberarea Statelor Unite, adică va fi un fel de Liberation Day. Și i-a luat prin surprindere pe absolut toți investitori, analiști, politicieni care nu erau în cercul lor, în cercul lui Trump, în cercul apropiat al lui Trump și care nu știau ce va urma. Deci a luat în surprindere pe toată lumea această zi, pentru că taxele vamale care au fost impuse nu doar statelor inițiale care au fost anunțate, ci și multor altor state, au fost foarte, foarte mari. De acolo a venit o întreagă cascadă de replici în care aceste state au încercat să își impună și ele oarecum opinia și să contraatace taxele vamale ale Statelor Unite, iar cea mai vocală și cea mai puternică dintre aceste voci a fost China. Și de aici, din acea zi de 2 aprilie și până astăzi, este un schimb de replici continuu între China și Statele Unite asupra acestor majorări care vin din ce în ce mai mari, din ce în ce mai multe. Fiecare încearcă să ducă și mai departe acest război al taxelor vamale. Deja astăzi, din câte am auzit, Statele Unite vor să impună un procent imens de taxe, 104% se aude că se vor mări taxele pentru China. China nici ea nu dă înapoi și toate acestea fac ca piața financiară să fie foarte volatilă. De fapt nu volatilă, să fie în degringoladă și să cadă abrupt. Ieri a fost o zi în care piața a urcat cu câteva procente, 5% sau 6% dacă nu mă înșel a fost pentru S&P 500, pe fondul unor zvonuri, deci nu a fost nimic clar, corect sau oficial, că Statele Unite vor da înapoi cu aceste taxe vamale. Între timp, oficialii din Statele Unite au intervenit ieri după amiază și au spus că nu este adevărat. Vor continua războiul taxelor vamale și piața a scăzut înapoi chiar sub pragul inițial al zilei de ieri de început. Deși urcase, cum am spus, în timpul zilei cu vreo 5-6% pentru S&P 500, ceilalți indici nu i-am urmărit, dar mă interesează în special S&P 500. Da, cam asta se întâmplă. Este o perioadă foarte ciudată, dar și o mare oportunitate din punctul meu de vedere. De ce spun asta? Păi, în primul rând, să ne gândim la ziua de ieri. Dacă un simplu anunț sau un simplu zvon, nici măcar n-a fost anunț al cuiva din partea oficială americani, că renunță la o parte din taxe, atenție, nu la toate, nu dau înapoi total, doar o să fie un pic mai moderați. Și acest simplu zvon a dus la creșterea pieței financiare cu 6%, 5-6% pentru S&P 500 într-o singură zi. Vă imaginați ce s-ar întâmpla dacă s-ar pune în practică la un moment dat toate lucrurile astea. Și asta mă face să cred că volatilitatea asta și crash-ul nu are o substanță. Gândiți-vă un pic. E vorba de un zvon. Deci un simplu zvon a făcut ca piața să se ducă înapoi, să câștige 6%.
pentru S&P 500, deci este un indice foarte, cel mai important indice al pieței financiare din Statele Unite și cred că din lume. Deci dacă un simplu zvon a făcut, se întâmplă lucrul ăsta, înseamnă că toată panica nu are niște rădăcini adânci, nu este bazată pe ceva concret, este bazată doar pe zvonuri, știri, ce mai zice Trump, ce se preconizează că o se întâmple în cazul în care se introduc aceste taxe vamale, unde va ajunge economia Statelor Unite, poate va intra în recesiune. Deci este un zvon, pur și simplu, și repercusiunile acestor taxe vamale încă nu se văd. Partea optimistă din punct de vedere a acestor taxe vamale din interiorul cercului lui Trump spune că, de fapt, taxele vamale vor ajuta economia Statelor Unite. Asta înseamnă că dacă investim acum, în această perioadă de degringoladă și în care toată lumea e panicată și fuge de investiții, dacă într-adevăr predicțiile, se pot întâmpla două scenarii pozitive, vreau să zic. Predicțiile oamenilor lui Trump se vor adeveri și economia Statelor Unite spre finalul anului va crește în loc să scadă. Asta înseamnă că piața financiară își va da seama la momentul respectiv și investitorii vor da seama că, de fapt, taxele vamale au fost benefice pentru economie și vor începe să investească într-un mod mai accentuat decât înainte. Sau al doilea scenariu pozitiv e ca Trump să-și dea seama că, de fapt, aceste taxe vamale fac mai mult rău decât bine și va da înapoi. Iarăși, din punct de vedere al investitorilor, va însemna, cum ați văzut și în ziua de ieri, un indiciu că e timpul să investească masiv. Și va începe un rally, să zicem așa, deci o creștere incredibilă, din punctul meu de vedere asta se va întâmpla, o creștere incredibilă pentru investițiile din Statele Unite, pentru piața financiară din Statele Unite. Într-adevăr, există și partea negativă, adică există posibilitatea ca aceste taxe vamale să ducă la o recesiune și în cazul ăsta, recesiunea Statelor Unite, în cazul ăsta piața va reacționa și mai agresiv în jos, va fi un crash și mai mare decât ceea ce se întâmplă acum. Există și această posibilitate. Pentru mine, ca și investitor, în momentul ăsta investitor pe termen lung, ambele posibilități, ambele situații, pozitivă sau negativă, mă fac să investesc în acest moment. Pentru că, să ne gândim, dacă va fi o creștere accentuată, atunci tot ceea ce fac în zilele astea, tot ceea ce investesc în zilele astea, în această lună, va avea un upside incredibil. Dacă va fi o recesiune și piața financiară va cădea și mai mult, îmi va da mie posibilitatea să investesc pe un termen și mai lung, să reușesc să fac o bază și mai stabilă a investițiilor mele la niște prețuri foarte, foarte bune. Un fel de, cum am mai spus, un fel de Black Friday, dar foarte îndelungat. Deci să zicem că această situație sau apare o recesiune și în următorul an S&P 500 și toate companiile vor fi într-un crash, deși e puțin probabil ca un crash să țină un an, să zicem. Eu, ca și investitor lunar, mulțumesc pentru această oportunitate și voi continua să cumpăr timp de un an. E foarte bine. Sau să zicem că în momentul în care apare un upside și e un sentiment pozitiv în piață, tot ajunge la noi vârfuri, pot să iau în acel moment să scot niște profituri foarte bune prin prisma faptului că evaluările vor ajunge la niște nivele ridicate, poate chiar niște nivele care nu vor susține prețul respectiv. Și atunci aș putea să scot un profit din investițiile actuale. Ce am făcut în perioada trecută, chiar alaltăieri,
am mai cumpărat niște acțiuni pentru că sunt la niște prețuri în momentul actual incredibile. De exemplu, Nike este pe la 55-57 de dolari. Este ceva incredibil, plus că dacă e să comparăm cu Nike de acum, nu știu, un an, dividendul a ajuns la un procent foarte bun. Deci aproape 3% ca și dividend pe an. Dacă investești și doar ții în momentul ăsta acțiunile fără să se aprecieze, nu trebuie să se aprecieze, el trebuie să stea acolo și investitorul primește 3%, mă rog, fără acel comision pe care îl iau Statele Unite în momentul în care o companie plătește dividende. În jur de 2,5%. Dar este un preț, un dividend foarte bun pentru o companie care clar în următorii ani va ajunge la nivele mult mai mari ca și preț pe acțiune. Deci am cumpărat Nike și am mai cumpărat Amazon, care la fel mi se pare o oportunitate foarte bună. Dacă mă uit la Amazon, cred că a ajuns la un nivel mai mic decât era acum mai bine de un an. Deci să investești în Amazon, care are această creștere incredibilă an de an, la un nivel mai mic decât acum un an, este o oportunitate foarte bună din punctul meu de vedere. Am mai cumpărat Meta, care la fel a ajuns la niște valori incredibile, subevaluări, să zic așa. Și în continuare vedem ce va urma dacă această situație va continua, acest downside al pieței. Sunt dispus să investesc în continuare fără nici cea mai mică problemă. Problema mea va apărea în momentul în care prețurile per acțiune la aceste companii vor ajunge la niște valori care să nu mai justifice, să mai fie justificate de situația lor financiară. Atunci îmi voi face probleme. Dar în momentul ăsta Meta, Nike, Amazon, Whirlpool chiar, dacă vă uitați la Whirlpool, nu am investit încă în această companie, dar are un dividend de aproape 9% Whirlpool. Și este un producător care nu are cum să dea faliment. Vă gândiți că un gigant ca și Whirlpool poate să dea faliment în următorii ani? Eu nu cred. Deci și Whirlpool a ajuns la niște prețuri incredibile. Din punctul ăsta de vedere, într-adevăr, Whirlpool nu se află într-o situație financiară foarte bună, e posibil să scadă dividendul sau chiar să-l taie la un anumit moment, dar ăsta este riscul investițiilor în dividende, așa cum s-a întâmplat și la Estée Lauder, în situații financiare care nu sunt tocmai fericite pentru companie, ei aleg să taie sau să micșoreze sau să taie de tot dividendul ca să mai facă rost de niște bani pentru investiții. Da, cam asta a fost. Sper să aveți tăria de caracter de a investi și în această perioadă. Bineînțeles, nu pot să vă spun eu în ce anume să investiți, ce sumă și dacă să investiți sau nu, sau să mai așteptați, fiecare își face propriile planuri financiare, însă cam asta este planul meu pentru perioada următoare și sper ca piața financiară să mai stea la nivelul ăsta sau chiar să mai scadă în perioada următoare ca să pot să investesc și mai mult. Mulțumesc! O zi bună! Pa, pa!